Ține neapărat să fie primul care vă transmite cele mai bune urări cu ocazia floriilor. Fiți pe fază, doamnelor și domnișoarelor, Paul Surugiu cântă pentru sufletul dumneavoastră. Florile iubirii, numele de flori, eu vreau să-l dăruiesc doar femeilor pe care le iubesc. Când le-am întâlnit, m-am îndrăgostit și atâtea flori am dăruit. Florile, cu toții trebuie să fiți sănătoși. Nume de flori, Florica, Florin, Florina, Lăcrămioara. Ce vreți voi, sunt atâtea nume superbe, în special doamnelor. Vreau să le doresc sănătate, în această perioadă să fie fericite, să fie alături de cei dragi și să nu uitați niciodată să iubiți tot ceea ce este frumos. Cel mai îndrăgit artist din două țări surori se pregătește pentru sărbătorile sufletului de creștin. Cum altfel decât cu gândul la tradiție? La noi se pune deasupra casei acea coroniță de muguraș și se păstrează până în toamnă spre decembrie. Frumoasă tu, floarea mea lasă, frumoasă nepământea năglastră. De la câțiva anișori, bunica în permanență, în perioada florilor și sărbătorilor pascale, mă ducea la Sfânta Biserică. Așa am trăit undeva în spatele pieții din Turda. N-am să uit cât trăiesc eu. Asta-i viața mea, asta-i viața noastră, bun. Destinul avea să-i rezerve o carieră artistică, dar în copilărie altele îi se prevedeau. Și-a dorit ca eu să devin preot. Asta a fost menirea bunicii. Și mama și-a dorit ca eu să devin artist. Îți dai seama ce luptă! Dar am rămas în sufletul meu un credincios. Momentele acelea din copilărie, când stăteam în ultima bancă din biserică și eram atât de, spuneam Tatăl nostru și Doamne, Doamne Ceresc Tată, și toată lumea se uita, dar copilul ăsta cu atâta patos se roagă, spuneau creștinii. Dacă n-ați aflat până acum, trebuie să știți că Fuego este implicat într-un proiect social numit Artă pentru Suflet, prin care încearcă și reușește să aducă lumină și speranță în universul celor care au nevoie de ajutor. Cu aceleași gânduri s-a alăturat artistul și concurenților care luptă la roata norocului pentru un caz social. Iubirea înflorește primăvara, din ochii tăi adânci coboară sa.